sfârșit de an. M-am gândit că la sfârșitul de an să-mi aștept gândurile pe hârtie, căci nu doresc să fiu la Odicean, ci și înalță speranța cu mândrie. Am început cu una tremurândă să scriu despre anul ce a trecut și cuvintele erau lăudă plăcândă, nu sunau deloc frumos și plăcut. Am continuat mai departe de un pas și m-am văzut într-o mare lașitate. Atunci mi-a sunat un suflet în glas, nu-ți mai arăta prefăcuta bunătate. Dar trecutul nu mi-l pot schimba și astfel, iată, scriam în continuare, sperând ca lauda nu se va cuiba în conștiința ispitită de înălțare. Pentru colț ascuns în sufletul meu, am găsit spre mângâiere, răbdare, în credință, năzuiam în Dumnezeu, cel că m-a ajutat cu iubirea sa mare. Sperând că am găsit calea cea bună, ca laudă nu este obiectiv de expus, un glas lăuntric în mintea-mi răsună, mai trebuie, caută de urcă mai sus. Dacă pătrit de vrem, cu traiste vechi, ulcioare sfarte, ne sprijinim nădejdea uitându-ne spre stâncă. Deși de țara faraonului departe, parcă ne mai întoarce și totuși Domnul ne mai iubește încă. Bătrâni și tineri, dăm jos bagaje de pe umerii trudiți. Din stâncă curge apă, din cer ne cade pâine. Noi, pare că tot răzvătiți, ne aprindem dorul de unde ni s-a spus, ieșiți, dar Domnul ne va iubi încă și mâine. Sudor necur, pe tâmple încărunțite, unii privim înapoi, alții înainte. Nemulțumită în inimi, patima răgnește. Unor coboară fără de cuvinte, e o stâlp de aducere aminte că Domnul încă ne iubește. Și tot cârtind, umplem încet urcioarele cu apă și apoi punem încet întreastă pâine. Și poftă sute de nisapă și ne întrebăm ca niciodată, ne va iubi Domnul și mâine? Și mergem cumpănind, cu gândul înapoi și pasul înainte. E timpul ca să ne trezim. Priviți hotar de Canaan. O, de-am avea măcar cuvinte, să-ți mulțumim, o bunule părinte, că și când ți-am greșit, ne-ai fost pasa. Cei ce se încred în Domnul sunt ca muntele Sionului, care nu se clatină, ci stă întărit pe vecie. Când este înconjurat Ierusalimul de munți, așa înconjoară Domnul pe poporul său, de acum și până în veac, căci toiagul de cărmuirea răutății nu va rămâne pe moștenirea celor neprihăniți, pentru ca cei neprihăniți să nu întindă mâinile spre înlegiuire. Doamne, var să-ți vine facerile peste cei buni și peste cei cu inima fără prihană, dar peste cei ce apucă pe căi lăturalnice, să nimicească Domnul împreună cu cei ce fac răul. Pacea să fie peste Israel. Lăudați pe Domnul, toate neamul, lăudați-l toate poporul, căci mare este mătatea lui față de noi și credincioșia lui ține în veci. Lăudați pe Domnul. Peste negurate veacuri ce s-au scurs pe unda vremii, strălucește fără seamă în o cetate de demult. Și dar mai trăi și astăzi printre noi metusalenii, n-ar vorbi de ce Mesia o iubea atât de mult. N-ar vorbi că-n ia o casă, l-a primit cu bucurie, ca pe cel mai scump și dulce dintre oaspeții de soi. N-ar vorbi despre un Lazar, despre o Martă și o Marie. N-ar vorbi... Dar câte oare n-am dorit să știm și noi? Însă cei ce aș ști să spună au trecut la braț cu anii, cu atâtea generații îngropate în pământ. Despre zilele de aur ale anticii Betaniei a rămas ca să culege o mărturie din cuvânt. Și cuvântul ne arată cum Iisus Mântuitorul, străbătând cetăți și sate însoțit de ucenici, în Betanie intrase într-o casă cu tot dorul și a rămas cu bucurie ca să găsuiască aici. La Marta se îngrijea de toate, ca nimic să nu lipsească. Lazar sta cu el la masă, ca și gazdă, ca stăpân. Iar Maria, la picioare, aduna hrană cerească, numărând cu întregulare clipele cei mai rămân. Ce tablou măreț, ce sfântă și divină armonie, colț de rai mutat din slavă printre oameni, pe pământ. După 20 de veacuri, te privim cu bucurie și aducerea-ți aminte o păstrăm până la mormânt. Tu, Betanie străveche, nu rămâi doar o cetate renăscută din cenușă după 2000 de ani, ci rămâi pe veci o stare a trăirilor curate, ale celor ce spre ceruri au pornit din Ghețemani. Căci acolo unde o ușă se deschide cu iubire, o Betanie se naște nevăzută, un mister. Iar în inimă coboară o nespusă fericire peste care strălucește maestos întregul cer. Da, Betania e o stare de cerească părtășie, pentru care milioane și-au pus viața pe altar.
Ea pătrunde bucuroasă în palat, ca și în chilie, într-o temniță murdară, ca într-un tainic sanctuar. De aceea azi, Betanie, întâlnești atâtea nume răspândite pretutindeni la evrei și la păgâni. De anul nou eu îți doresc să fii mai bun creștine și să te trăiești ca și Iisus, iubind ca El, făcând doar bine, și să te rogi smeri mai mult, cerându-i dragoste mai mare, iertând ca la fel ca și Iisus. Tu vei trăi în ascultare. Thank you.